Ciao. Așa, deci păsa asta o să fie ceva blană, dar fără blană că-i vară. Știi, acum 2 zile mi-am intrat în bucătărie un cărăbuș și am zis să facem o piesă numită Cărăbuș, că a venit sezonul. Și imaginează-ți că tu ai fi un cărăbuș și dacă nu pleci la timp din viața femeii tale, s-ar putea să te strivească dacă nu ții zborul. Așa că hai să-i dăm play și mulțumim lui Kerry pentru instrumental. Așadar, bă, cărăbușule, cântă și tu cu mine și ia zborul până nu o să te duci pe lumea cealaltă. Ia, hai! Spune-i pe nume și o să vezi ce o să se întâmple, că au rămas prea multe goluri ce nu pot să se mai umple. Da, unde să te duci? Zici sigur nicăieri, că oricât iubești prezentul, te întoși la ziua de ieri. Ai avut un suflet, ai iubit-o neîncetat, dar din păcate ai înșelat tot ce căcat. Ești bărbat, ne judecăm femeile că suntem noi cocoși, dar prin ochii lor suntem văzuți niște foși proști. Acum vezi tu, orgoliu te cunoaște bine, continui să te minți, singur îți bagi joc de tine. Hai, strig-o pe nume, hai să vezi că nu-ți răspunde. Între ea și tine a existat cândva o punte. Se numea iubire, frate, se numea respect. Acum trăiești în tine durerea ce-o simți în piept. Ai renunțat la tot, s-o mai strângi odată în brațe. Acum tot ce mai ai sunt regrete și speranțe. Ai întrebat de ea, pe la prieten ce mai face. Încetează să fii la, știi bine că ei nu-i place. Uite de ce tace și nu vrea să-ți vorbească. Dacă ar fi ca să te ierte în ochii tăi, ar fi o proastă. Nu te preface fiindcă n-are niciun rost. Acum ea nu te mai vrea, se mulțumește cu ce-a fost. Am un deja vu că s-ar putea să zic că nu, că n-ar fi nici prima dată când ei rup sufletul. Adevărul e că nu mă pot opri să zic, dacă vrei să o ai din nou trebuie să vindești ce ai lovit. Deci gândește-te la rece, altfel hai să te arzi, nimeni n-o să te ridice. Atunci când ai să cazi, e posibil să decazi în ochii ei și a tuturor. Dar fii conștient și mândru că ai luptat până la nori. Nu te da bătut prea ușor că n-o să meargă, prin sufletul tău rece ea încă mai aleargă. Cărăbușule, ia zborul. Ciao și pace pe 2015.